What? Ce-i asta? Tu, fantomă! Era o fantomă! Deci puteam să jur că era o fantomă acolo. Deci nu, n-ai cum așa ceva. Bine, sunt Sandra, arlechina voastră, iar astăzi o să bem un pahar cu apă. Ei bine, am găsit un joc nou horror pe aici, în care noi trebuie să bem un pahar cu apă, așa că hai să vedem cum ne descurcăm. Dacă tot e așa sfârșit de săptămână, ne și odihnim puțin, hai să vedem, începem frumos așa. Nu cred că o să mă sperii. Apropo, dacă vă place ceea ce fac eu, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și să-mi dați subscribe la canal, că o să mai fac episoade de genul. Ok, what? Ah, sunt într-o cameră. Frumos, nu pare așa înspăimântător. Pentru mine, casa mea îl va servi pe Lord, ok. O bibliotecă, o lampă. Hai că nu e creepy. Hai să deschidem ușa. Până acum nu mi se pare nimic. Oh! Aoleu! Aoleu, nu pot să cred că m-am speriat de chestia asta. Serios, mă sperii de un televizor. Aoleu! Da. Și ce trebuie să fac? Trebuie să iau un pahar cu apă, nu? Ce-i asta? Microunde? You need cup first. Un pahar, nu? O cană, un pahar. Ăsta-i paharul. Hai că iau paharul. Aici. Și acum iau, l-am luat. De ce nu merge? Ce se întâmplă? A, mi s-a pus. Mi s-a pus. Hai că beau paharul ăsta cu apă. Mi-am pornit și lanterna. Da, o opresc. Gâl, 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 gâl. Gata? Sau mai îmi cere unul? Nu cred că mai îmi cere nimica. Ăsta ce face? Power. Aolea! Aoleu, ce am făcut? Stați că mi-a dat crezi jocul. Deci nu cred așa ceva, mi-a dat crezi jocul acum. Ok, m-a dat de la capăt. Hai că ne grăbim, mai luăm din nou paharul, că nu cred că se termină chiar acolo. Da, acum se griciuiește ăsta, luăm frumos păhărelul. Păhărelul cu apă. Da. Deci nu o să mai fac chestia asta cu acel cuptor, bineînțeles. Mi se pare o prostie să fac așa ceva. Hai să mergem mai departe, cât de horror poate să fie, nu? Mergem spre cameră, acum. Să ne întoarcem înapoi. What? Mi-a picat curentul. Deci nu cred că mi-a picat curentul acum. Nu cred așa ceva. Și acum mi se au sunete din astea dubioase. Acum mi se au sunete. Da, superb. Nu se poate, mă, așa ceva. Deci acum sigur o să vină după mine. Aoleu! Unde mă duc? Aici nu, cred că jos. Da, aici. Și ce fac? Aoleu. Hai! Nu merge deschis. Cred că la ușa de aici, nu? What? Ce-i asta? Tu, fantomă! Era o fantomă! Deci puteam să jur că era o fantomă acolo. Deci nu, n-ai cum așa ceva. Bă, măcar să dau drumul la curent până nu mă prinde fantoma asta. Pentru mine și casa mea o să-l servim pe Lord. Ok, am înțeles. Aici totul e distrus. Hai să reparăm puterea. Ah, du-te înapoi în pat. Ok. Mă duc înapoi în pat. Cât de horror poate să fie? Ce se poate întâmpla așa de rău? Adică, nu știu. Au! Vai de capă, deci nu mă așteptam la chestia asta. Bă, adică mi se pare chiar foarte insane ca jocurile astea de pe aici să fie așa, dar până acum n-am dat de unul care să aibă neapărat o poveste. Practic la asta ne-am dus să luăm un pahar cu apă și s-a terminat așa. Și nu a avut sens deloc, poate e un coșmar din vis să vină fix zombiul ăla acolo după ce beau eu un pahar cu apă. Dar dacă vă place ceea ce fac eu și mai vreți să vedeți episoade, chiar mi-aș dori să văd și o sugestie de la voi în comentarii cu ce joc să mai încercăm de pe aici. Sunt chiar curioasă să vedem și sugestiile voastre, bineînțeles. Eu sunt Sandra, arlechina voastră, și ne auzim data viitoare. Bis! Vă pup! Thank you.
Am fost piesă nouă, dar nu știu să o cânt. Mă jup între versuri, să aibă sens, dar nu sunt. Rimele și strofele pe mine mă încurcă. Spune-mi la o piesă cum de alții se descurcă.